și-o banii foc. Hopa, hop, într-un hârtoc, măi, unde fac și-o banii foc. Satul Cărbuna este o localitate în raionul Ialoveni. Prima mențiune a satului este la 30 octombrie 1775. Distanța directă în orașul Chișinău este de 31 km. Mioriță laie, laie bucălaie, de 3 zile încoace, gura nu-ți mai tace, ori iarba nu-ți mai place. După tradițiile țărănești se spune că dacă rupi iarbă, o să fie ploaie. Dar îmi spuneți, vă rog, care e procedura acum la prelucrarea pământului? Da? Spate un pic. Poftim. Asta e din ce poamă? E din poamă, e într-un fel de mai multe sorturi de poamă, dar e de casă. E de casă, de la mine, din Harman. Aici trăiește fratele meu, Vitea, el e dus la Europa, e dus. Și el l-a arat și s-a dus o lună în urmă. Și a mine ne-mi pare că Harmanul s-a șad așa și mai că nu-mi trebuiește. Dar de-amul îl prelucrezi să-l seamăn că aici e matcă permanent să faci ghine. Dar chiar ce dacă e mai săști. Păpșoi. Păpșoi să fie aici? Păpșoi. Dar pe urmă păpșoi. ce faceți cu păpșoi? Hrăniți Pe urmă, găinile? păpșoi, da, facem orluialul, ținem, animale într-un fel, nu ținem porc, nu țin, numai în afară de păsări, răți și pui. Dar spuneți, vă rog, de ce lucrați nu cu sapa, dar cu instrumente deja mai la modă? Am o socote. Aici eu merg, e 1,25 m deodată. Eu mă la deal, am venit înapoi, socote, cu 1,25 m am 2,50 m. Dar cu sapa, apoi aici trebuie să dau 2 zile. Depinde, dacă ne mai împripă, ne sculăm mai dimineață, dacă nu chiar apoi, ne place nou somnușorul. Știți, eu am auzit așa o tradiție cum era înainte, când oamenii ieșeau la prășit, ei își luau cu ei o sticlă de vin, o aruncau de parte, prășeau până la sticla aceea, ajungeau la ea, serveau din ea, apoi o închideau și iar o aruncau departe și iar prășau. Deci asta era așa o motivare de a lucra mai productiv. Moș Carpu Telescu a fost la noi un om și prășeam Herman cu Sixa. Dar Sixa nu a fost măritat în niciodată, n-au copii. Și-a pus o bancă de gen, ea ca tatăios, că îmi ducem până la bancă, acolo bem un stacan zi. Am eu plășea mai repede, moșneagă era bătrân. Plășea repede și o luat banca să o mut. Dar eu zic s-a fost, nu mut la banca, că eu zic că mi-ai citat acolo, mă uit la acolo. Bună ziua, Doamne ajută, poftă bună, deci mânțănim catăți de drum. Wow, fluture. Eu știu, aici... Mânțănim catăți de drum. Așa. Păi, numai cu un pahar, eu știu că este așa tradiție în sate, când tot spun cu o sticlă de vin și cu un pahar. Și el repede se transmite și Da. cred că el se servește deodată, da? Haideți Da, să încerc așa. cu un pahar e mai econom. Mai econom? Mai econom, da. De ce? Dacă că raz 3 o băut, așa eu păi și ajungi la așa, spun ceva așa, și se întinde, se întinde timpul și nu bea așa mult. Dar așa că fiecare paharul e de că raz o băut, am turnat, iar 3, de-am 6, așa, până și într-un fel e mai ghini cu un pahar, măcar că nu prea știi să... Da, și așa mai prietenești. Da, dar e mai prietenești. Știți înainte cum când bei de paharul, că se uita la tine așa urât, că nu era pe... Știi, și mă socoți într-un fel că fiecare paharul lui. Nu am udeam așa e o ieșit, așa e mai bine, dar noi încă este care vechi, bem cu un pahar. Bine, eu o să încerc să o beau, cum spun rușii, zalpom? Da. Ras. Nu, vinul e normal, n-are nicio iză, așa e, vinul e... Dragobraz de drag și 2 până 49, trai la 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 la. Dragobraz de drag și 2 până 49, trai la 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 la. Da, trag
trag obraz de drag și 2 până la 49. Trai la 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 la. Hai! Aici, în satul Cărbuna, a fost inaugurată zona istorico-culturală și ecologică Voievodatul Moldovei, ce face parte din proiectul Semiluna de Bronz. Faceți cunoștință, este Aliona Inculeț. Ea este președintele organizației Obștești Gheocel de Cărbuna. Semiluna de Bronz este un proiect de turism ecocultural în zonele rurale din Republica Moldova, ce tinde să valorifice aceste regiuni și are ca scop dezvoltarea sistematică a comunităților vizate. Valorificarea istoriei, arheologiei, culturii și tradițiilor naționale, îmbunătățirea stării ecologice și promovarea unui stil de viață eco-friendly, dezvoltarea serviciilor de turism ecocultural în zonele rurale. Aliona, vreau să ne spui nouă la spectatori care este istoria creării acestui castel. Pentru că, după cum cunosc, în ultimii ani, în țara noastră, astfel de case, castele nu se construiesc. Nu se construiesc. Și de ce? De unde? Deci se presupune că în această zonă cândva a fost un castel a unui boier ce deținea teritoriul dat și satul dat, da? Și datorită castelului dat, aici erau multe păduri, el era practic în pădure, atunci când veneau turcii, când veneau alți agresori, lumea fugea și se ascundea în castel, apoi în pădure. Pădurea se considera pădure foarte deasă, pădure neagră, de asta și este Cărbuna, fiindcă în turcește, așa din câte am auzit, se traduce pădurea neagră. Sau alții mi spun că Fântâna Neagră, nu știu care e adevărul, dar cara bună se spune că este Pădurea Neagră. Când domnul Moldovanu a venit în sat la noi, a început să facă o analiză a istoriei noastre, a venit în baza la comoara care a fost găsită acum în 1961, ce este din perioada Precucteni. Datorită acestei comori ne-am făcut și cunoscuți satul nostru din punct de vedere istoric, după care, datorită domnului Moldovanu, care a avut acel mare interes față de istorie, au venit aici arheologii și deja am reconstruit câte ceva din istoria satului. Și iată, dumnealui a venit cu ideea că ar fi bine de reconstruit acest castel, cel puțin o replică a acestui castel, undeva într-un loc cât de cât apropiat de zona unde a fost castelul dat. După cât am studiat despre acest castel, știu că faceți festivale mai mult în stil medieval. Deci s-au petrecut deja 3 festivale, dintre care unul a fost cu tematică Cuteni-Tripolie și 2 festivale au fost cu tematică medievală. Mulți participanți vin. Au fost foarte mulți participanți. Prima dată festivalul care a fost dedicat perioadei Cuteni s-a petrecut pe o vale unde este stadionul satului, este o vale foarte, foarte mare. Acolo a fost construită o replică a unei case din perioada Cuteni-Tripolie, care pe parcursul festivalului a fost dat foc, fiindcă se consideră, în perioada aceea se considera că atunci când finisează o viață de om sau se finisează o parte a vieții unei localități, casa se umplea cu lemne și se dădea focul. Și apoi plecau în altă și apoi plecau și schimbau case și iarăși le ardeau. Eu am auzit despre Zeiță de Cărbună că în sat este o casă chiar care e construită și este numită în cinstea Zeiței de Cărbună. Așa o întrebare pentru oamenii care pe noi ne ascultă și care o să dorească pe parcurs să vină la voi în ospiție, dacă sunt ușile deschise pentru ei și o să aibă oportunitatea, nu știu, să savureze și ei ceea ce vedem noi acum astăzi. Este posibilitatea doar să fim anunțați din timp ca cineva să vină să deschidă și nu doar să deschidă, dar să poată să le povestească ceva despre istoria la toate activitățile care au loc aici. Eu am o propunere să urcăm la cel mai frumos etaj, la etajul 3 și să privim toate privirile. Da, este o panoramă care se vede practic tot satul de aici de sus
Și se vede foarte, foarte frumos. Castelul Sfântul Ilie este o replică a castelului care a fost situat aproximativ în această zonă în epoca medievală. De pe acoperișul castelului se deschide o priveliște minunată peste satul Cărbuna și pădurile din vecinătate. Păduri verdi, păduri, păduri verdi, păduri. Rezervația peisagistică Cărbuna este o arie protejată, situată între satele Cărbuna din raionul Ialoveni și Zloți din raionul Cimișlia. Are o suprafață de 607 hectare. Este o pădure tipică în care s-au păstrat speciile de gorun, stejar pufos și pedunculat și este unicul loc în Republica Moldova unde crește floarea degetarul. Păduri verdi, păduri. Faceți cunoștințe, este doamna Lidia Domentie, este profesoară de istorie în satul Cărbuna. Bună ziua, doamna Lidia! Bună ziua, vă salut și eu. Și știți ce vreau să vă întreb în primul rând? Suntem în această casă frumoasă, care este deja restaurată, într-un mod mai modern, dar tot unde sunt păstrate careva motive și ornamente. Care a fost istoria ei înainte de a fi restaurarea aceasta? În această casă a trăit Ciocoi, Gheorghe. El în sat era foarte vestit pentru că era violonist, cânta la vioară. El împreună cu fratele lui, unul bătea dobă, unul vioară, adică ei cântau amândoi și la vioară și la dobă. Și cântau la toate nunțile și cu mătrile, la horurile din sat. O casă de muzicat. Da. Domnilor au avut 5 copii, din câte știu, a fost construită casa prin anii 60 și era o casă tipică cum se construiește la noi în sat. Eu aș vrea foarte mult să ne povestiți nouă și la vizitatorii noștri care o să ne urmărească ceva despre satul Cărbuna, care este preistoria lui, poate despre cultura Cucuteni Tripoli, pentru că e o onoare foarte mare, cred că să aveți deja o legătură. Da, sigur că și eu m-am născut în acest sat și mă mândresc foarte mult cu istoria noastră. Deci istoria noastră începe foarte de mult, începe cu 3-5 mii ani înainte de Hristos. Pentru că aici s-a găsit comoara de la Cărbuna, care aparține culturii Cucuteni Tripolie și se găsesc încă și până în prezent multe lucruri din această perioadă, în special ceramică, ceea ce este cea mai reprezentativă. Da. Știu că culorile care îi caracterizează pe ei sunt alb, roșu și negru, anume figurile care ei deseană pe ceramica olarii când se ocupau cu acest meșteșugărit. Da, și mai ales sunt caracteristice desenele astea în formă de spirală. Dar le propus foarte unicale, le-am văzut la Muzeul de Istorie, Da. am văzut la etajul 2, sunt. Și la Muzeul de Etnografie, în prima sală, este tot sunt acolo. Da, este toată comoara. Și apropo, am mai întâlnit încă pe marcă poștală tot un vas de Cucuteni Tripolia. Eu am citit așa informații despre această cultură, despre casele lor, preocupațiilor și am fost foarte uimită pentru că ei erau destul de mulți, adică chiar se spune că nu erau sate, dar erau orășele unde erau aproximativ vreo 20.000 de persoane și casa lor era între 40-100 de metri pătrați, deci destul de ok. Da, într-adevăr, spațiul, arealul locuit de oamenii aceștia era foarte mare. În primul rând, și ocupa o parte din România, o parte din Republica Moldova, nordul, mai mult până aici. Până la râul Dnipru, în Ucraina și Ucraina, da. Carpați. Acolo, prima dată în Ucraina s-a găsit Tripoli, în satul Tripoli s-a găsit. De aici denumirea. În România, la Cucuteni, satul Cucuteni, regiunea Iași. Și a fost unit. Da, și de atât a fost numit Cucuteni Tripoli. Aici, la noi, în Republica Moldova, tot se găsesc foarte multe, în mai multe sate se găsesc și foarte multe obiecte se găsesc, dar... Până în prezent se găsesc, până în prezent, ceea ce a fost dar confecționat. nu a fost destul de studiat până în prezent. Știți, eu astăzi m-am plimbat prin sat și am discutat cu localnicii. Ei spun că au frică aceasta, pentru că dacă or să găsească ceva, or să vină și pur și simplu tot statul o să-l săpi și ei nu să aibă netrăi. Și de ce pur și simplu tot stau și nu spun? Nu cred că asta, dar oricum se găsesc întâmplător. Iată, oameni ales în sat cu diferite construcții, șanțuri, ceva, se găsesc obiecte. Deci pentru voi deja asta e ceva normal, adică pentru noi asta zona e spre super wow. Zloți, da.
spre Zloți. Da. Casele, știu că carcasele erau din lemn, iar pereții erau din nuiele. Unți cu lut. Unți cu lut. Da. Nu ele așa se încrucișau. La noi și încoace se făceau așa construcții cu nuiele. Și mai aveau, deci, încă deja locuri pregătite uneori să facă mâncare, virtele din lut și ruguri deja pregătite tot. Dar care este etimologia cuvântului cărbună? Pentru că iarăși astăzi, de la localnici, am auzit foarte multe istorii, foarte multe variante și nu am înțeles care e. Cea mai veridică este de la cărbuni, pentru că aici când s-a construit satul, când au venit oameni și s-au așezat cu traiul, se spune că, așa îți spune o legendă, că ei au găsit cărbune de lemn, lemne carbonizat, care s-a transformat în cărbune. Și ei au înțeles că pot să facă așa cărbune, că pădurea este aproape, și să-l comercializează în târgurile din împrejurimi, mai ales la Tighina și chiar la Odessa ajungeau. Și au început, iată, oamenii de aici se ocupau anume cu fabricarea cărbunelor. Dar am mai citit așa o informație că înainte în sat erau 13 morți, ceea ce pentru mine e uluitor de mult. Da, știți, și eu știu și a spus că pe mai multe dealuri erau. Poate că nu erau așa de mari, știți. Dar 13 morți de vânt, da. Anume când bătea vântul puteau să facă. Eu cred că în Republica Moldova acum doar una a rămas. Da. O moară de vânt și care nu funcționează. Pentru că restul cu aburi nu erau și cu apă noi nu avem așa râu ca să poată să facă de apă, dar de vânt, atunci când începea să bată vântul, ei își făceau. Dar mai erau și râșniți pe acasă, fiecare gospodar avea câte o râșniță mică la care se făcea grăuncioasele, se măcinau. Pe mine m-a uimit foarte mult faptul că când eu tot studiam despre această cultură, că meșteșugăritul, la ei erau mai mult în prioritate ca vânatul, deci cunoșteau foarte multe lucruri, se ocupau cu foarte multe lucruri, făceau mergele, pandative și apoi eu mă gândesc așa că cam tot ceea ce facem și noi acum, după multe mii de ani. Religia a ajutat pe oameni să supraviețuiască într-un fel. Pentru că credând lucrurile astea și rugându-se la ele, amuletele sau ce mai făceau ei, într-un fel ei au putut să supraviețuiască. Bine, vă mulțumesc mult pentru informații, pentru că ne-ați acordat nouă timp. Și sper să satul vostru să înflorească mai departe, pentru că este într-adevăr mult deosebit. Anume, în acest loc, cărbuna a devenit renumită în anul 1961, când în preajma satului a fost descoperit un depozit de obiecte unicale, datate în secolul IV. Tezaurul rămas în istorie cu definiția comoara de la cărbuna. Drumurile se reparau, șanțurile se reînnoiau. Vladimir Gorețchi, elev de la școala de la Cărbuna, se afla aici, privind cum lucrează mașinile. Privirea lui îi se oprea asupra unui obiect ciudat. Scormolind puțin, Vladimir dezgroapă un toporaș foarte frumos, câteva brățare de aramă și cioburi de lut. În perete se mai vedeau și alte obiecte. Vladimir se apucă serios de lucru și în curând adună o grămadă de peste 800 de obiecte vechi-străvechi, toporașe de mramură și aramă, brățare, mergele de scoci de mare, plăci de aramă și figuri omenești desenate pe ele, coliere de aramă și din piatră. Aflând despre descoperirea, directorul școlii a anunțat Muzeul de Etnografie și Istorie, unde astăzi puteți vedea aceste obiecte. La fața locului s-au deplasat savanții din Chișinău. Au fost găsite 853 de obiecte și anume 444 obiecte de aramă, 26 obiecte din marmură și piatră, 127 obiecte din os, 254 obiecte din scoci de mare și 2 vase. Așa a fost să fie, ca la noi, în Moldova, să fie descoperit tezaurul mondial. Urmează să plecăm în aspeție la primarul satului Cărbuna, Constantin Cecoi. Salut!
Constantin! Bună ziua! Ce poți să ne povestești despre satul foarte, foarte frumos? Localitatea satul Cărbuna dotează din anii 1775, dar în urma săpăturilor arheologice care au avut loc în ultimii ani pe teritoriul satului Cărbuna, dar chiar și mai în anii 60, când a fost găsit comoara de la Cărbuna, s-a demonstrat că satul este o așezare mult mai veche, încă din cultura preistorică Cuteni Tripoli, și avem dovezi că așezarea este mult mai veche. Avem urme și romane, gecodace. Dar acum mai urmează să fie săpături arheologice? S-a descoperit un nou scit cu o cultură dacică. Și în urma sondelor care au fost făcute în toamna anului 2021, deja face ca s-au găsit obiecte și face ca să facem o săpătură arheologică mult mai amplă pentru a găsi urme Deci satul urmează să fie permanent într-o zonă de atenție pentru Noi ca Cătări suntem o zonă foarte bogată arheologic. În primul rând pentru că pe teritoriul satului Cărbuna, chiar și spunem în perioada istoriei contemporane, a avut loc operațiunea Iași-Chișinău și fiind un obiect strategic, nu anume satul nostru, dar avem satul de alături, satul Zloțu, un sat mai puțin cunoscut, dar fiind un nod de cale feroviară, pe vremea a doilea război mondial, el era foarte important și adică a traversat tot timpul diferite, cât și trupele române, cât și trupele germane și trupele rusești traversau satul, au traversat satul. Eu am auzit că până acum există la voi o mahală care așa se spune în popor, mahala nemțească. Da, este mahala nemților, care se află în partea de sud a satului Cărbuna și așa și le spune pentru că cândva acolo a fost amplasat statul major a trupelor germane. Vreau să vă întreb, care este demografia în satul Cărbuna? Da, din păcate, ca și toată Republica, avem o demografie nu așa de bogată cum ar fi vrut să o aibă oricare primar și oricare localitate. Bine, eu vă mulțumesc mult pentru că ne-ați acordat timp și dacă doriți puteți faceți o invitație pentru toți oamenii care să ne privească să viziteze satul vostru frumos și... Așa cum la moment satul Cărbuna tinde să fie un sat turistic și preponderent vrea să dezvolte turismul rural, eu îi invit pe toți să facă cunoștință cu satul Cărbuna, să vie, să vadă ospitalierea noastră, să vadă frumusețea care este împrejur, păduri, aer curat și numai bine. Cu voie bună și dispoziție, este lumea aici, în Cărbuna. Sunt foarte plăcut surprinsă de ansamblul pitoresc care l-am văzut, de oamenii pe care i-am întâlnit. Cărbuna, într-adevăr, este un loc cu o istorie bogată, cu tezaur mondial, cu o atmosferă prietenească. E loc plin de pace și liniște. Este un loc unde natura îți cântă melodii de dor.